Bună ziua! Numele meu este Dana Perniu și împreună cu colega mea, Elena Manciulea, vă vom face o prezentare a unui grup de poluanți majore ai atmosferei, particulele materiale. Pentru descriere se utilizează modelul poluării mediului, care integrează informațiile referitoare la sursele de producere a acestora, transportul în atmosferă și exemple de efecte pe care particulele materiale îl au asupra sănătății umane, a mediului natural și a celui construit. Atmosfera, în mod natural sau ca rezultat al activității antropice, este caracterizată de prezența particulelor de dimensiuni diverse, cuprinse între 0,5 mm, proprii particulelor de praf, nisip sau burniță, până la particule de dimensiuni moleculare. Prin particule materiale, având simbolul PM, se înțelege amestecul de particule solide și lichide dispersate în aer. De importanță majoră în evaluarea impactului pe care particulele materiale îl au asupra mediului în general și asupra sănătății umane în mod special, o importanță majoră o are dimensiunea acestora. La acronimul PM se asociază un indice inferior care denotă fracțiunea dimensională sau diametrul aerodinamic, în funcție de care particulele materiale se clasifică în particule în suspensie, denumire mai veche, care redă totalitatea particulelor cu dimensiuni sub 100 de micrometri. Acestea sunt particule care se văd cu ochiul liber, știind că limita vizibilității umane este la aproximativ 50 de micrometri. Fracția de particule grosiere cuprinde particulele, având diametru cuprins între 2,5 și 10 micrometri. Fracția de particule fine cuprinde particule având diametrul sub 2,5 micrometri, iar particulele ultrafine sau particule nanometrice au diametrul sub 0,1 micrometri. Particulele materiale, având dimensiunea sub 10 micrometri, nu se pot vedea cu ochiul liber. Acestea sunt vizibile cu ajutorul microscopelor. Pentru descrierea particulelor materiale sau simplu particule se utilizează termeni ca aerosol, definit ca ansamblu de particule solide sau lichide dispersate în aer, praf, fum pentru particulele solide dispersate în aer, abur, ceață pentru particulele lichide dispersate în aer. În funcție de modalitate în care acestea intră în atmosferă, particulele materiale sunt primare, cele emise direct, sau secundare, cele care se formează în atmosferă în urma proceselor fizico-chimice între poluanții gazoși, ca de exemplu dioxid de sulf, oxizi de azot, emiși de către sursele proprii. Odată intrate sau formate în atmosferă, particulele sunt transportate de către masele de aer sau se depun. În funcție de dimensiunile pe care le au, variază timpul de viață în atmosferă, deci și distanțele la care sunt transportate. Compoziția particulelor, dependența de sursa de emisie, dictează dimensiunea particulelor, modalitatea de transport și mai ales efectele pe care acestea le au asupra sănătății umane, a mediului natural, respectiv construit. Există numeroase surse, naturale sau antropice, care contribuie la emisia de particule în atmosferă. În mod natural, în atmosferă există particule provenite din eroziunea solului, praf, purtate de masele de aer. Aerosolii marini sunt bine cunoscuți, fiind formați prin antrenarea de particule foarte fine de apă, de mare, bogată în săruri. Particulele materiale sunt și cele de origine biologică, de exemplu polenul, mucegaiul. O cantitate importantă de particule în atmosferă este emisă odată cu erupțiile vulcanice. Cea mai importantă sursă de particule materiale în atmosferă o constituie arderea combustibililor fosili, fie că este vorba despre cărbuni, produse petrolieră, benzină sau motorină, fie despre biomasă. Ca surse industriale se aminte sectorul construcțiilor, mineritul, fabricarea cimentului, a materialelor ceramice, industria metalurgică. O altă sursă importantă de particule o constituie eroziunea drumurilor ca rezultat al traficului și, nu în ultimul rând, activitățile specifice agriculturii. Precursorii particulelor secundare sunt poluanți gazoși ai atmosferei, ca de exemplu dioxidul de sulf, oxizii de azot, amoniacul, care generează substanțe cu volatilitate scăzută, de exemplu acid sulfuric, sulfat de amoniu, azotat de amoniu, care se condensează, coagulează, formând aerosoli sau se depun sub formă de crustă, de exemplu pe particule pe bază de carbon. Poluanții gazoși pot fi de natură organică, naturală, de exemplu substanțe din categoria terpenelor, sau de sorginte antropică, hidrocarburi aromatice policiclice, aerosolii formați prin reacții de oxidare poartă denumirea de aerosoli organici secundari.
În funcție de modalitatea de generare, respectiv formare, particulele materiale au compoziție diferită și, ca urmare, dimensiuni diferite. Fracția de particule fine poate conține specii anorganice, apă legată, un miez din carbon elementar, carbon negru, hidrocarburi aromatice policiclice, aerosoli organici secundari, substanțe organice de origine biologică. Predominant, aceste particule conțin funigine sau aerosol pe bază de sulfați azotați, având caracter predominant acid. Fracția de particule grosiere conține cel mai adesea particule de praf, cenușă, oxizi metalici, clorură de sodiu, specifică aerosolilor marini, componente biologice. La modul general, aceste particule sunt pe bază de cenușă sau compuși anorganici de tipul celor din sol și au caracter preponderent alcalin datorită conținutului de sol. Transportul particulelor materiale de către masele de aer depinde de asemenea de dimensiunea particulelor. Fracția de particule fine și ultrafine are timp de viață lung în atmosferă, ceea ce face posibil transportul pe distanțe lungi de ordinul sutelor de kilometri, astfel că impactul acestora se resimte la nivel regional sau chiar mai larg. Fracția de particule grosiere are în atmosferă timp de viață scăzut de ordinul minutelor sau orelor, având viteză mare de sedimentare. Transportul acestor particule de către masele de aer se realizează pe distanțe scurte, de până la 10 km, astfel că impactul se resimte la nivel local. Concentrațiile atmosferice sunt reglementate prin Directiva de calitate a aerului la nivelul Uniunii Europene și sunt stabilite la nivelul de 25 micrograme per metru cub ca medie anuală pentru particule având diametru aerodinamic de 2,5 microni. Pentru particulele cu diametru de până la 10 microni, limitele sunt de 40 micrograme pe metru cub, concentrație medie anuală și respectiv 50 micrograme pe metru cub ca medie zilnică. Limitele propuse de Organizația Mondială a Sănătății sunt mai stricte, valorile recomandate sunt sub cele impuse de Uniunea Europeană. Efectele particulelor materiale asupra sănătății umane sunt dependente de dimensiunea acestora. Deși la nivelul Uniunii Europene emisia de particule s-a diminuat în perioada 2000-2015, există totuși un procent semnificativ al populației expuse la particule materiale, fie PM2,5, fie PM10, în concentrații ce depășesc limitele impuse de Uniunea Europeană sau recomandate de Organizația Mondială a Sănătății. Luând în considerare pătrunderea în organismul uman prin inhalare, particule grosiere sunt denumite particule inhalabile sau toracice, pătrunzând doar în partea superioară a sistemului respirator, filtrate fiind la nivelul nasului și al traheei. Particulele fine sunt denumite respirabile, deoarece pătrund adânc în plămân la nivelul alveolelor și bronhiolelor. Particulele grosiere, având viteză mare de sedimentare, expunerea individuală pe termen lung este redusă, iar expunerea pe termen scurt generează afecțiuni respiratorii. Există numeroase studii laborioase care au demonstrat că particulele fine sunt responsabile de boli ale sistemului respirator cardiovascular, având și implicații în dezvoltarea afecțiunilor sistemului nervos central. Efectele adverse ale fumului rezultat de la arderea cărbunilor au fost menționate încă din secolul al XIII-lea. Pe parcursul secolelor s-au înregistrat numeroase episoade de poluare a aerului datorită prezenței particulelor materiale. Pe măsura dezvoltării tehnologice, particulele emise în atmosferă au compoziție din ce în ce mai complexă, astfel că efectele sunt resimțite în cele mai diverse moduri. În atmosferă, prezența particulelor se sesizează, în primul rând, prin reducerea vizibilității. În funcție de dimensiunea și compoziția pe care o au, particulele se sedimentează pe cale uscată sau umedă, astfel că, la nivelul solului sau luciului de apă pe care se depun, pot surveni modificări. Prezența particulelor materiale în atmosferă conduce la deteriorarea materialelor de construcție, a obiectelor și chiar a monumentelor istorice, murdărirea suprafețelor, corodarea materialelor metalice, degradarea calcarului, marmurei. Sunt câteva exemple de efecte pe care particulele materiale le au asupra mediului construit. Pentru aprofundare, îți recomandăm parcurgerea materialului asociat acestei unități de învățare.
Îți mulțumim pentru atenție și îți dorim succes în construirea propriilor cunoștințe.